Astăzi o să jucăm tot cu literele alfabetului la bărăranche, la solo. Și astăzi o să jucăm cu litera C, C, adică mai pe românește. Și din câte știu eu, armă nu este chiar armă, este coasa. Nu știu dacă se pune, dar eu astăzi o să joc la bărăranche, la solo, doar cu coasa. Revenim din avion. Bam! Și am revenit din avion, fraților. Este mapa Nextera. Să vedem unde mergem. Să mergem undeva să găsim coasa, dar nu știu pe unde. În zona albastră nu prea cred că este. Mergem în muzeu. Hai. Revenim când aterizăm jos. Fraților, are un player, o să plec de aici. Dacă aș putea să mă duc un pic mai încolo să găsesc coasa. O altă armă cu litera C, nu prea știu. Să sperăm că găsim coasa. În videoclipurile anterioare, numai coasa am găsit, acum nu mai găsesc. Am player, fraților. Nu e bun. Unde găsesc și o coasă? Fraților, dacă la minus aia e, măcar am încercat. Ce cheamă? Minigun, nu? Sper să fug de aici, ori să pe pod. Hai cu pe pod. Fugi. Mam! Fraților, dacă mă omor acum o să-mi iau revive. Dacă nu are nimic dacă mor acum. Tot, dar mai un pic așa acolo. Nu are nimic. Fugi. Bine. Oare să mă duc pe el? Îl bag cu pumnii. Litera P merge. Nu am vrut să fac timp, fraților. Hai că revenim când aterizăm jos și am ajuns jos. Cum să căutăm în coasă, dacă o găsim, să sperăm. Că dacă... Oare este de cumpărat de să iau banii? Măcar să-mi cumpăr vestul și cască pe urmă. Vestul de 3. Bine. Poate găsim coasa, fraților. Să sperăm. O speaker. De 26. Bă, dar ce arme bune. Când cautam eu speaker, nu găsesc. O să trebuiască să jucăm și cu speaker oricum, fraților. După ce termin tot alfabetul, fraților, dați-mi o idee de videouri mai multe. Lăsați acolo în comentarii multe idei de videouri cu Free Fire. Eu vi le fac, nu contează dacă iau minus sau plus, eu doar vă fac ce vă place vouă. Să stau în zonă tot meciul, cum vreți voi, fac orice. În afară de prostii, nu vă gândiți de la alea. Alea nu sunt bune, fraților. Nu vă uitați la XXL că nu sunt bune. Vă dau independență alea, nu sunt bune. Fraților, revenim când găsim coasă, dacă găsim. Fraților, dar nu am găsit deloc până acum coasa. Dacă nu o găsim, vedem la ce facem, suntem asatomiciu. Fără coasă, fără arme, fără nimic. Măcar mă duc la magazin, îmi iau cască, făleu. Dar n-am mie druat. Ce n-am eu nicio mie, nu știu. Băi, fraților, dar greu mai e când cauți coasă. Și câteodată o găsești fără să vrei. Vreau să stai să luăm cum trebuie. Băi, dar nu găsesc deloc. Altă armă nu știu cu că era fan dacă știam, dar sprozbât. E unde cască. Cască. Bum, chip. Nu sunt chipuri, fraților, pe cască și vestă. Și nu chiar, nu mai joc. Dă să ne super mereu de aici. Fraților! Mai știu ceva cum o armă cu C. Cu sitele, fraților. Poate îi găsesc și joc cu alea, nu contează armă. În român se cheamă cu sătă și în engleză knife, balei. Dar nu contează, fraților, joc cu sitele sau cu coasă, depinde și găsim. Nimic.
Eu sper să găsesc una din ele. Acum am două variante. Poate una din ele găsim. Fraților, dar nu găsim deloc nici coasă, nici cuțitul. Ce să ne facem? Filmez în continuare, găsim numai măcar să nu luăm minus. Dar pe aici cred că a mai fost. Da, unde era? Da, a mai fost aici. Ui, speaker. Fraților, dar nu găsim deloc nici coasă, nici cuțitii. De ce le urmează să jucăm și cu Mepiu, fraților, să știți. Mâine o să jucăm, cred, cu litera G, că cu D și cu G, E și F nu prea sunt, nu cred că sunt arme și urmează să jucăm cu litera G. Și din câte știu, este un pistol cu litera G, adică G18. Jucăm cu ăla tot meciul, dacă îl găsim. Revenim când găsim coasă sau primul player. Sau cuțite. Fraților, voi vedeți că mai sunt 12 player. Și eu n-am arme deloc, nu îmi găsesc nici coasă, nici cuțite. Doar mi se pare că la început am găsit cuțite. Dar de ce nu m-am gândit să le iau, nu știu. Uite cum se cheamă. Bă, dar numai n-am noroc. G. Și când o să jucăm cu G18, putem să jucăm și cu grenade, fraților. De-abia aștept. Acum dă un ceai de grenadă, că nu trebuie. Dar nu găsesc coasă. Ia, poate găsim pe aici. Bun. Hai, fă. E bun, că mă omor singur, fraților, cu grenadă. Bun, am făcut și cu bun. Fraților, dar nu găsesc coasă. Aici era ultima șansă, dar nu găsesc. Un sticker. Este asta. Bun. Se video. Bun. Ei, fraților, dar nu găsesc deloc nici coasă, nici cuțite aici. Nu mai am bani. Șmecher. Măcar m-am făcut și eu cu niște mieduri. Așa că am atât. Băi, fratele meu, dar nu găsesc nimic. Mai ca un mediu și vede ce fac. Cam vreo 15 minute de când o caut coasă, fraților, dar nu găsesc. Eu salut. N-are, mă, fratele meu, nimic. Că mor acum. Hai, fraților, dar m-a obosit că mai caut o coasă să-mi dă să scot glonțul astea. Hai, fratele meu, dar nu găsesc nimica. Mai sunt 6 player și zona e aproape strânsă de tot. E ultima zonă sau penultima. Areu. Gata, fraților, s-a încheiat și acest video care am jucat cu litera C, adică arme coasă și de este, dar n-am avut, fraților, noroc să găsim nimic cu litera C. Deci, revenim când o să jucăm cu litera G. Pa!